make a broken man. I want it in the morning. Dacă să ne certăm, hai mai bine un cântec vesel să cântăm. Bagă! Pe mine să-mi dai un tratament să pot fuma. Foarte bine! Să pot bea. Bravo! Să pot cânta. Să pot dansa. Da, da. Da, da. Ce-ai băut dimineața? Lapte. Ce-ai băut dimineața? Lapte. Cu vodka separat. Ce-ai băut dimineața? Lapte. Cu vodka separat. Cu un polovoc de vin și cu unul de pelin. Sosirea la locul de petrecere se va face la oră fixă, pe bază de poantaj individual. Petrecere bună! Un cui! Pe parcursul petrecerii să pot spune și glume, petrecerea continuă. Omul cât trăiește învață. Eu care am față de concetățenii mei o atitudine altruistă, oferindu-le muzică și noaptea. Însă sunt fortuit de împrejurări să provoc o mică dispută. Mai ales că totul gravitează pe nucleul elipsoidal al eternei întrebări hamletiene. A fi sau a nu fi? A fi sau a nu fi? A fi sau a nu fi? Ce zici, mami, îți place? Astă seară, joc, jazz, la tobă. Astă seară dansăm în familie. Astă seară,
Astă seară Cum a fost aseară? cam rece. Rece? Frigider, mami. Iceberg? Nu spuneam eu tot timpul ce-ți trebuie vara șuba.